Stânga, dreapta, sus, jos. Am dat, am luat, am pierdut, m-am scos. Fac așa că numai așa are rost. Cos viața în imagini contra cost. Boss, șef, șmecher, bazat, sărăcie, băiat, mare, bogat. Cuvinte românești la concept adăugat pentru omul de succes cu trai invidiat. Dar ce vrei de fapt? Ce vrem cu toții? Cât ești de conectat cu părinții, soții, copiii, prieteni, unchii și mătușile, frații, pilele care îți deschid ușile? Cine e mai important? Ce învârte lumea? Îți urăști viața sau ți-o iubești lunea? Votezi? Nu votezi? Ce optezi? Și de ce? Știi clar în ce crezi? Vezi? Cât poți sau cât vrei? Te duci tu spre ele sau generezi idei? E bine să discuți cu tine din când în când. E smart să nu crezi tot ce-ți vine în gând. Contemplatul cu sine e medicament la fiolă. În România secolului ăsta fără busolă. Dorindu-mi să ne aflu nordul, estul, sudul și vestul, Cosmin Dominte. Și smartul ăsta trebuie să plece de undeva, dar să aibă și unde să se ducă.